Bună dimineața! Vicențiu mă numesc. Mă bucur să vă am alături. Haideți că văd că intră participanții. Bună dimineața încă o dată, mă numesc Vicențiu Demeter și sunt Subscription Management Specialist în echipa SafeLead. Pentru cei dintre dumneavoastră care mă cunoașteți pentru prima dată, eu sunt persoana din spatele mail-ului cu factura de abonament pe care o primiți în fiecare lună de la noi. Văd că ne adunăm. Nu voi spune informații importante până nu intră cât mai multă lume, așa că vă rețin un minuțel să ne cunoaștem. Mă bucur că se adună lumea. Ok. Scopul acestui webinar este să vă prezentăm o funcționalitate pe care o punem gratuit clienților noștri, și anume portalul de facturare SafeLead. Pentru cei dintre dumneavoastră care aud pentru prima dată de acest portal, să-i spunem așa cum vedeți și pe ecran, este vorba despre o aplicație care de acum încolo vă va răspunde mult mai ușor și mult mai rapid la toate întrebările care țin de facturi, de solduri, de plăți, de vizualizarea fișei partener și a confirmărilor de sold și, foarte avantajos, veți putea plăti factura SafeLead online cu cardul, fără niciun comision, plăți care vor intra instant la noi în contabilitate. Fac o paranteză aici față de plățile clasice prin OP care ajung la noi în 24 de ore sau a doua zi lucrătoare. Da? Nu o să vă ținem mai mult de 20-30 de minute în acest webinar, pentru că timpul este prețios și asta vrem să vă și arătăm astăzi, cum să economisiți timp atunci când aveți întrebări legate de solicitări precum acestea. Iar la sfârșit avem în partea dreaptă secțiunea de chat sau Q&A, unde vă stau la dispoziție cu drag să vă răspund la orice întrebări. Vă încurajez să ne scrieți. Care este avantajul acestei aplicații? Cel mai important avantaj este că veți economisi timp. De obicei, dumneavoastră ne scrieți un e-mail sau ne dați un telefon atunci când aveți nevoie de o informație legată de factura SafeLead, de un sold, dacă aveți plăți în avans, așa cum vedeți și pe ecran acum. Ne trimiteți e-mail-uri de genul că doriți o factură, că vă lipsește o factură din contabilitate, că vreți să vedeți cum puteți plăti factura SafeLead, cum să puteți plăti în afară de metoda clasică prin OP, cum să vizualizați sau să primiți o fișă de cont și așa mai departe. Ei, noi ne bucurăm că avem în portofoliu circa 2500 de clienți în România, către care trimitem lunar circa 2500 de facturi de abonament, dar la un volum destul de mare de facturi vin și foarte multe solicitări prin e-mail sau prin telefon. Din păcate, la un volum atât de mare de solicitări, noi reușim să vă răspundem câteodată chiar după câteva ore sau chiar câteva zile. Avantajul și frumusețea acestui portal va fi că de acum încolo veți putea afla în doar câteva clicuri răspunsul la aceste întrebări și veți putea economisi timp. Bun. În cele ce urmează vă voi share-ui ecranul meu ca să vă arăt scurt și la obiect și să nu vă reținem foarte mult cum să utilizați această aplicație și cât de ușor este de accesat. În principiu, ca și funcționalități de bază, vă voi arăta cum să accesați portalul de facturare, așa cum vedeți pe ecran, să efectuați o plată, să accesați fișa de cont, să descărcați o factură sau să efectuați o confirmare de sold. O să șerez ecranul. Fiecare dintre dumneavoastră ați primit în această dimineață de la noi un e-mail pe adresa unde primiți factura de abonament SafeLead, da? Deci pe acea adresă de e-mail ați primit un e-mail cu o invitație de a accesa acest portal. Noi vă încurajăm să accesați acel e-mail și să acceptați invitația. E-mailul arată în felul următor: stimate client, vă invităm să accesați portalul de facturare
acceptați invitația. Am dat click. Aici sunteți direcționați către pagina unde trebuie să setați o parolă. Parola trebuie să fie de 8 caractere și să conțină atât litere cât și cifre. O să creez și eu o parolă. Bun. De ce este o parolă așa de, să spunem, complicată? Pentru că în această aplicație puteți să faceți plăți cu cardul pentru facturile SafeLead, iar din motive de securitate trebuie să fie o parolă cât mai sănătoasă. Eu am creat parola și în momentul în care am dat subscribe, am fost direcționat către portalul de facturare. Așa arată portalul, așa îl veți vedea și dumneavoastră. Noi am creat aici un exemplu, un test, ca să vă putem prezenta cum să utilizați aplicația aceasta. În pagina de bază vedeți soldul și, dacă este cazul, vedeți plățile în avans. Da? Foarte simplu. În 2 clicuri ați aflat ce sold aveți de plată. În partea stângă este meniul cu butoanele de bază, unde aveți butonul Estimates, adică proformele. Fiecare dintre dumneavoastră știți că atunci când efectuați o comandă nouă de produse SafeLead, primiți o factură proformă, care după ce va fi achitată, va fi transformată într-o factură fiscală. Toate proformele le aveți la secțiunea Estimates. În partea stângă, sub Estimates, avem butonul Invoices și aici o să insist puțin mai mult pentru că ne interesează facturile fiscale, sunt cele pe care le introducem în contabilitate. Dând click pe Invoices, vi se deschide o listă cu toate facturile pe care le aveți emise de către noi, către dumneavoastră, de-a lungul colaborării noastre. Dăm click pe o factură, o putem vizualiza, abonamentul lunar SafeLead, iar dacă doriți să o descărcați ca să o înregistrați în contabilitate, în cazul în care vă lipsește, avem butonul Download în partea dreaptă sus, factura se deschide, se downloadează, este exact așa cum o primiți și în e-mail, cu toții o cunoașteți. Bun. Iar dacă doriți să o printați, deși vă încurajăm să salvați copăceii, să spunem așa, o puteți descărca de aici și printa direct din aplicație. Și mai fain este că dacă doriți să o trimiteți către, nu știu, cineva din departamentul dumneavoastră de contabilitate, o puteți trimite direct de aici pe butonul Forward, da? Trimiteți un e-mail direct din această aplicație către adresa de e-mail care este alocată în aplicația noastră de facturare pentru contabilitate, pentru a primi facturile. În exemplul pe care eu l-am deschis, factura este plătită, vedeți că scrie aici paid. Dar haideți să luăm un exemplu de factură neplătită, cum este aceasta, care este marcată cu roșu. Dând click pe ea, vedeți că ne apare un buton Pay Now. Despre această funcționalitate vă spuneam noi că va fi foarte avantajoasă pentru că, selectând credit card, veți putea plăti factura introducând datele cardului, ca la orice cumpărătură online. Cu siguranță că în 2022 toată lumea folosește cumpărăturile online. Puteți efectua plata facturii SafeLead, plată care va ajunge instant la noi în contabilitate, da? Deci nu a doua sau a treia zi lucrătoare. Iar acesta este avantajul că, de exemplu, dacă doriți să aveți o factură scadentă și trebuie achitată pentru a nu se restricționa accesul la servicii, plata se poate face instant. Bun. Mergem mai departe. În partea stângă, sub Invoices, sub plăți, avem secțiunea Payments. Vedeți aici un istoric al tuturor plăților pe care le-ați efectuat dumneavoastră către noi. Dând click pe o plată, o puteți descărca ca să aveți OP-ul să-l arhivați, de exemplu, la dosar sau așa mai departe. Partea faină este că în partea de jos puteți vedea pe ce factură este alocată acea plată sau dacă sunt mai multe facturi, puteți vedea pe care facturi este alocată acea plată. Bun.
Iar dacă este o factură care nu e alocată pe nicio plată, haideți să vedem un exemplu. Cred că al doilea, exact. Această plată nu este alocată pe nicio factură. În partea de jos nu se vede nicio factură alocată. Asta înseamnă că această plată de 517 lei se află aici, la plăți în avans. Tot timpul când veți avea nevoie de informația dacă aveți sau nu plăți în avans la noi, o să puteți afla direct de aici din aplicație, fără să mai consumați timp să scrieți un e-mail și să așteptați până vă răspunde departamentul nostru de contabilitate. Bun. Da, deci foarte simplu, la plăți vi se afișează toate plățile. Ultima funcționalitate este Statements, adică fișa partener. Pentru cei dintre dumneavoastră care aveți nevoie să punctați fișa partener, să o comparați cu a dumneavoastră sau să efectuați o confirmare de sold, prin acest buton, în 2 clicuri, fără să consumați timp să dați telefoane sau să scrieți un e-mail, aveți răspunsul instant. Fișa partener poate fi descărcată și vizualizată pe orice perioadă doriți dumneavoastră. De exemplu, în acest moment eu am fost direcționat către fișa partener pe anul curent, da? This year, adică de la 1 ianuarie până la 31 decembrie 2022. Dar să presupunem că vrem să facem o confirmare de sold pe anul trecut. Avem butonul Previous Now, butonul Go și în acest moment mi s-a încărcat fișa pe anul 2021. Dacă de asemenea doriți să vizualizați o fișă pe orice altă perioadă, să presupunem că dorim pe toată perioada colaborării, avem butonul Custom. Haideți să alegem, de exemplu, din 2016, 1 ianuarie, până la 31 decembrie 2021. Avem butonul Apply, Go și în acest moment s-a încărcat fișa partener pe toată perioada. O puteți descărca de pe butonul Download sau o puteți printa de pe butonul Print. Noi vă încurajăm din nou să nu printați, să salvăm copăceii. Țin cu această ocazie să menționez că în curând vom opta și noi pentru factura electronică și veți primi informația prin e-mail ca să puteți alege dacă doriți să nu mai primiți factura prin poștă și să fim și noi eco, să fim green. Acestea sunt funcționalitățile de bază ale aplicației de facturi. Haideți să le repetăm scurt. Deci avem așa. Pe meniul de bază se vizualizează soldul total de plată și, dacă este cazul, plățile în avans nealocate pe nicio factură. Soldul acesta 166,54, care se compensează cu acest credit, poate fi vizualizat pe statement. Haideți să rulăm din nou fișa pe anul acesta. Da? Se vede soldul total aici, minus 719,02. După ce se compensează acest sold cu plățile în avans. La Estimates putem vizualiza și descărca orice factură pro formă, da? Ca și aici, ca și la factura normală, avem butonul Download. Așa arată factura pro formă. La Invoices avem toate facturile emise de noi către dumneavoastră, pe care le puteți downloada, le puteți achita direct din aplicație, apăsând pe butonul Pay Now, Credit Card, introduceți datele cardului și se efectuează plata instant. Bun. Și ce am omis să menționez înainte, dacă aveți orice întrebare legată de o factură atunci când o vizualizați aici în portal, în partea de sus aveți secțiunea de comments. Adăugați un comentariu. Haideți, dați-mi o idee. Voi plăti factura luni. Mulțumesc. Bun. De ce am scris asta? Această factură din exemplul meu este cu termenul scadent depășit. Iar aici dumneavoastră ne puteți scrie orice informație doriți legată de acea factură.
o întrebare sau că veți face plata sau ce doriți dumneavoastră. Acest comentariu ajunge la noi prin e-mail, iar colegii de la departamentul nostru de contabilitate vă vor răspunde. O să primiți și dumneavoastră un e-mail cu răspunsul sau dacă intrați în aplicație aici pe factura respectivă, o să vedeți istoricul comentariilor. La meniul plăți aveți istoricul tuturor plăților. Puteți descărca o plată pentru a arhiva la dosar. Puteți vedea în partea de jos pe ce factură a fost alocată. Da? Iar la meniul Statements puteți vedea fișele parteneri. Puteți să le descărcați pe orice perioadă. Puteți să le printați și puteți face confirmarea de sold, punctarea fișelor parteneri și așa mai departe. Acestea sunt funcționalitățile de bază. În principiu, când dumneavoastră veți dori să vă logați în această aplicație după ce ați acceptat invitația și v-ați logat pentru prima dată, vă veți putea loga dacă salvați acest link către aplicație sau intrați din nou în e-mailul cu invitația și aveți aici linkul către portal, dăm click pe el. Nici nu mai trebuie să introduc parola, am fost direcționat acolo. Sau, pentru aceia dintre dumneavoastră care aveți acces și la portalul de monitorizare a flotei, care arată așa cu siguranță că sunteți familiarizați cu aplicația noastră de bază, aveți la meniul rapoarte, la secțiunea facturare, aveți portalul de facturare. Dând click aici pe generează raport, veți fi direcționați direct în aplicația de facturare. Da, deci scurt și simplu. Acestea sunt funcționalitățile de bază. Haideți să vedem. La secțiunea de comentarii, dacă avem comentarii, vă voi răspunde pe rând. Doamna Codreanu Florentina ne spune că nu a primit invitația, doar linkul. Doamna Florentina, înseamnă că adresa dumneavoastră de e-mail nu este adresa de bază la noi în sistemul de facturare pentru primirea facturii de e-mail, de abonament. În cazul acesta, rugămintea mea ar fi să-mi dați mie un telefon sau să-mi scrieți un e-mail. Aveți telefonul meu în semnătura e-mailului. Și vă adaug adresa de e-mail în sistemul de facturare și primiți invitația ca să puteți accesa portalul de facturare. Doamna Doinița, în cât timp primesc răspuns la comentariul lăsat în portal? Doinița, răspunsul îl primești cât mai repede. Comentariul tău vine instant la noi, la departamentul nostru de contabilitate. În cel mai scurt timp, probabil câteva zeci de minute, câteva ore, primești răspuns la întrebare. Iar dacă este ceva urgent, bineînțeles, stăm la dispoziție și pe telefon. Haideți să vedem. Ștefan, datele cardului se salvează în cont sau trebuie introduse la fiecare plată? Ștefan, datele cardului vor trebui introduse la fiecare plată. Din păcate nu rămân salvate. Haideți să vedem. Doinița, odată ce primesc acces în portal, trebuie să îmi configurez contul cu datele firmei? Nu. Datele companiei dumneavoastră sunt deja salvate la noi în sistemul de facturare. Nu trebuie să introduceți decât acea parolă pe care v-am arătat-o eu la început. Domnul Lilian, vă felicit că ați găsit o soluție. Și noi ne bucurăm. Să știți că noi avem soluția aceasta de ceva timp, doar că nu am reușit să o promovăm așa cum trebuia. Acum avem soluția aceasta online și ne bucurăm că ați intrat alături de noi să vă arătăm. Aceste 20 de minute consumate cu siguranță că vă vor economisi ore de lucru de acum înainte. Domnul Lilian spune că nu primește facturile. Domnul Lilian, nu primiți factura prin e-mail sau prin poștă? Poate ar trebui să ne auzim la un telefon să confruntăm datele. Poate că nu avem adresa corectă de e-mail sau poate să mai există posibilitatea să vă intre factura în spam. Sau o a treia soluție ar fi să salvați adresa noastră de e-mail la contacte în e-mailul dumneavoastră și în felul acesta nu vă mai intră în spam e-mailul. Cam atâtea sunt întrebările pe chat. Haideți să vedem la Q&A. Nu avem nicio întrebare aici.
Ok, dacă mai aveți orice altă întrebare, nu primeam prin poștă, dar nu mai e nevoie dacă primesc acces aici. Exact asta era și ideea domnului Ilian. De acum aveți acces oricând să descărcați orice factură de aici din aplicație și salvați timp. Andreea ne întreabă, facturile se pot descărca din portal. Da, Andreea, se pot descărca. Uite, dacă dorești, îți mai arăt o dată. Îmi șeruiesc din nou ecranul. Sunt logat în aplicație, iar la Invoices, dacă dau click pe orice factură, în partea dreaptă sus am butonul Download. În acest moment am factura descărcată, o pot printa și o pot arhiva la dosar sau în sistemul de facturare. Haideți să vedem dacă mai aveți întrebări, vă stau la dispoziție. Facturile descărcate din portal sunt valabile pentru înregistrate în contabilitate la fel ca cele primite pe e-mail? Da, este factura fiscală exact în același format pe care îl primiți pe e-mail. Domnul Daniel ne spune că pe Tehnodent nu a primit invitația. Ok, haideți să-mi notez numele companiei dumneavoastră și o să verific. Rugămintea mea este, dacă aveți posibilitatea, să îmi dați un telefon. Aveți numărul meu de telefon în aplicația de facturare, în e-mailul cu factura SafeLit, iar împreună cu dumneavoastră verificăm să vedem ce adrese de e-mail avem salvate acolo în sistem și o adăugăm pe cea actuală și vă trimit invitația. Vă stau la dispoziție dacă mai sunt întrebări. Dacă nu mai sunt, eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Sper din tot sufletul ca să găsiți utilitatea acestei aplicații și să economisiți timp de acum încolo. Timpul este prețios și să vă bucurați de timpul economisit în alte moduri decât să scrieți e-mail-uri către noi și să așteptați răspunsul. Domnul Adrian Horațiu, multă sănătate și dumneavoastră. Vă mulțumesc și eu. Pe această cale vă doresc o zi frumoasă și un weekend plăcut, că mâine este vineri și începe weekendul. Vă mulțumesc pentru prezență și vă stăm la dispoziție cu drag în continuare pe e-mail, telefon și de acum încolo și pe această aplicație foarte utilă. Mulțumesc frumos, o zi frumoasă vă doresc, la revedere!